mă lovesc cu capul de parbriz. O zi extraordinară, cu nimic mai nepotrivită pentru curse. Suntem terminați de alergie, suntem copleșiți de muci, de astm bronșic și de toate lucrurile minunate care ți se pot întâmpla odată cu ambrozia. Dar să lăsăm cleveteala și să vedem ce mama dracului facem astăzi. Ceașca. Se mai poate la pahar, da, de asta. Până când să mâncăm eugenii, să bem tec. Am trecut și noi la filtru șampanie. Păi nu? Da, eu am trecut la ambrozie și am să mă descurc cu ambrozia asta un pic. Momentan însă nu prea mă descurc. Too late. My time has come. Luăm și homobilul de aici, l-am închiriat pentru 2 zile. Nu ăsta era? Nu ăsta era? Închiriat? Cred că al nostru e în spate. Nu suntem nici noi departe, adică e o mare diferență. Ziua 1 din 4, astăzi ar fi trebuit să ne antrenăm cu drag și spor, însă zeii antrenamentelor nu mă lasă. Au ei o părere. Mizeria s-a răzgândit mai astăzi să facă figuri, respectiv după ce am spălat-o ieri. Probabil că a intrat pe undeva, pe unde nu trebuie și face scurt. O zi stricată, 0 antrenamente astăzi. Emil, maestru Erunu, dacă nici el nu rezolvă, plec acasă. Am zis. Ceea ce trebuia să fie astăzi o zi de antrenament pentru weekendul de curse s-a dovedit să fie doar o zi de muncă, de stres, de nervi și așa la curse. Și am spălat-o ușor cu fâs-fâs, așa. E direct, 2 pari. Deci, ieri s-a spălat motocicleta, iar astăzi o zi întreagă unde ne-am chinuit să-i dăm de cap. Este vineri, este etapa numărul 5 MotoRC și a început weekendul de curse. Din păcate n-a început deloc bine pentru mine. Problemele continuă de ieri vis-a-vis de situația cu aprinderea, și anume îmi taie electronica în anumite momente și încă nu vreau să-i dăm de cap.
departe, nu avem nicio eroare pe niciun senzor și nu putem să ne dăm seama de unde se întâmplă toată nebunia asta. Cea mai oribilă situație este atunci când practic nu se întoarce nicio eroare din diagnoză și habar n-ai unde să cauți și despre ce este vorba, de unde pleacă situația și mai ales încotro se îndreaptă. N-ai niciun indiciu, nu ai nicio idee și trebuie să o iei pur și simplu orbește. Grotesc, oribil, dezastruos, mizerabil. A intrat datorită jetului și a vapului cu care a fost spălată, bănuim că a intrat niște apă pe instalație dincolo de mufe, a intrat în izolații, a creat condens și nu a avut timp să se usuce foarte tare, așa că de data asta o să mergem fără carene o ieșire, în speranța că poate se va usca. Mai băgăm un îngerașul nostru și vedem ce iese. Este ora 12 noaptea și ghiciți ce îndeletnicire avem noi la ora asta. Mâine avem calificări. Dar ce tu și cine? Tu și prezentezi așa? Nu, eu și toată grila avem mâine calificări. Da, dobitocule. Vreau să insist un pic pe zona asta cu cei care se filmează și sunt singuri și zic că avem, facem și reduc criteriul cu el. El și când nu imaginează, nu mai... Ore mai târziu, ne place să credem că am rezolvat ceva. Nu putem să aflăm decât abia mâine pe circuit, când o să-i dăm forjă și omor. Așadar, în noaptea asta a fost și rugăciune. Îngerașul meu care mi te-a dat Dumnezeu, este mic pe fămă mare. Motorista este gata. Buton și start, da? Da. Buton și? Buton și desfacem din nou carenele. Pentru că așa e tenis. Că vreau acasă. Este o oră înaintată din noapte, iar prin amabilitatea colegului nostru de echipă, Ionuț, pe care îl salutăm. Salut, Ionuț! Stai așa, salut Ionuț. Voi mânca eclerile tale. Cu aceste mâini delicate. Ce dobitori. Suntem gata, pregătiți. Aranjează șapca ca să fie cu... Ce? Ca să fie cu... Da? Buton. Click, click, click. Toate vitezele le numără. Bordul merge tot. Hai la culcare. Noapte bună. Nici nu văd bine pe unde merg, dar minte pe unde calc. Habar n-am ce cuvinte scot din gură. Nu știu ce-i cu mine la ora asta. N-am nicio intenție de viață sau să trag de gaz în orice direcție. Problema este că sunt obligat.
să văd dacă merge drăcia asta de motocicletă. Pentru care ne-am chinuit aseară toată noaptea și sincer să fiu, am un vibe pozitiv, că totul o să fie bine. Haideți să vedem. Hai să-mi bani! Ok. Ce faci, mă? Da. Alergiile nu ne lasă, dar pare că problemele cu motocicleta ne-au lăsat azi dimineață. Aseară am muncit ca robii și ca nebunii. Să ne trezim acum cu noaptea în cap. De obicei dimineața mă urc pe partea motocicletei și cad pe cealaltă. Nu există mers de dimineața pe motocicletă, dar astăzi am făcut o excepție pentru că situația era care era. Din fericire pare să că tot merge și sperăm că o să facem o sesiune de calificări bună. Problema este că m-am lovit la încheietura asta mâinii și nu pot să ghidonez în treta. Dar suficient cu scuzele. Hai, pa! Să mai spună cineva că nu se implică patronul circuitului în situația și bunul mers al lucrurilor. S-a dus personal să rezolve situația. Cătălin, s-a întrerupt programul normal. Vreau să mă dau și eu cu motoreta. Am înțeles, ai intervenit prompt. Motoreta este pilaf, dar riderul este ok. Cum gestionați situațiile de genul ăsta în care se dă peste cap programul? Amânăm următoarea intrare, cât ne-ai chinuit acum să scoatem motoreta. Se decalează programul de 5 minute. Da, din fericire am reușit să mă calific în Q2 grație timpului de ieri, pentru că astăzi cauciucul acela era absolut terminat și nu am putut să trag absolut deloc să reușesc să merg. Sunt în Q2 și să vedem de acolo ce o să se întâmple. Am montat cauciuc nou, după cât am văzut și... Hai să vedem. 180 pe spate la clasa 1000 e cam problematic pentru că pierd foarte multă tracțiune, dar asta este situația momentan și îi dăm mai departe. Weekend care a început dezastruos, continuă într-un fel în care, sincer, nu m-aș fi așteptat și 1.42.7 în calificări, pornesc din prima filă a grilei de start mâine, de pe locul 3, în spatele lui Bogdan Vrăjitoră și Cătălin Cazacu. Se anunță o cursă foarte interesantă. Din păcate a trebuit să-mi limitez timpul de ieșiri de tururi în calificări pentru că voi folosi același pneu mâine în cursă și aveam nevoie să-l conserv. Așadar nu aveam la dispoziție decât maxim 2 tururi în care să îl forjez și să pot să scot cel mai bun timp. Din fericire am reușit și mâine plecăm de pe 3.